Toate sunt în pula goală. Noi când mai mâncăm fasole, nu știu. Când mai mâncați fasole. Vezi, e bătută. E cum vă place vouă, fasole bătută. Mamă. Nasol că voi mâncați doar margarină pe pâine. Cred că aveți ministrul învățământului Marga. Și băgați margarină pe pâine. Ăștia bagă margarină. Și luați premii pe poezie. Dă-i nasol. Nasol că am participat și eu la un premiu pe poezie. Era vreo 15 premii. Acum. Deci m-am băgat că la 15 dracu. Era cum dracu să nu iau un premiu. Cea mai bună poezie a mea. Dor. E vii și vor. Dor e suflet al meu viu. Dor, inima mă doare. Stăm, nu știu. Pula. Era un fel de pula. Deci, a zis că sunt plagiat. Că deja era publicată. De prietenii compatifoci. Băi, ăsta e plagiat. Da, mă plagiam pe mine. Deja nu se prinde. Pizda. Că eu habar nu aveam. De ce am apărut? Nu. De pula. Cred că s-a apucat de pula singură. Cred că îi plăcea pula ei. Și se ținea de pula. Îi plăcea pula ei. Hai că mă duc să dau. Băga mea și pula într-o pizdă de vacă.
Sau ce fofolancă? Sunt o fofolancă. Sunt o fofolancă. Sunt Eduard Temoi. Un fel de iepuraș. Eu. Iepuraș. Da. Fut tare și apăsat. Iepuraș. Cel mai iepuraș. Păi fii atent. Iepuraș. Îmi pare rău. Te-am putut. Ți-am dat ranga. Păi dacă tu ești original, știi să omori femei, atunci dacă omori, te omori și pe tine. Iepuraș. Iepuraș. Acolo e pe animale. Bine. E bine. Îți place să omori femei. Păi, pașina voastră atâta e să omori femei. Face rost de o femeie și omoară. Păi, ce dracu să-ți mai trebuie o femeie? Păi, ce-o fugi de o rupi? O omori, e alta. Și tot așa.